matematică în CSS, cum putem face uz de ea ca să rezolvăm o grămadă de probleme pe care le avem în momentul de față. În următoarele minute o să încep să vorbesc despre nevoia pe care o avem, despre cum putem să folosim efectiv matematica în CSS și lucruri pe care o să putem să le facem în viitor, care ține înțeles că sunt parțial posibile datorită lui Internet Explorer, prietenul nostru de viață. Dați un pic, vă rog, că nu știu de ce nu merge remote-ul. Layout-ul la care am avut un problemă în momentul dezvoltării, pentru că eram destul de limitat la momentul respectiv, nu știam că pot să aplic matematică în CSS și pot să fac uz de ea în transformări ca să scot niște efecte foarte mici. La unul din layout-uri, la Heineken, a trebuit să construim toate secțiunile, erau despărțite prin acel unghi. Și în momentul în care vezi layout-ul, te bucuri foarte tare. E un layout frumos, mamă, ce cool arată, dar în momentul în care te-a pus să-l implementezi, te lovești de unghiurile alea și incredibil de neplăcut. Pentru că te uiți la o grămadă de imagini, imagini din diferite culori, imagini diferite pentru breakpoint-uri diferite, deci s-ar fi îngreunat foarte mult procesul de dezvoltare. Până la urmă am mers pe soluția SVG-urilor și Armin, imediat după ce termin eu cu matematica în CSS, o să vă arate exact cum putem să implementăm astfel de soluții cu ajutorul lor. Dar cel mai mișto, după părerea mea, ar fi fost să facem o transformare simplă în care să pot să pun matematic unghiul de care am nevoie și să plec din niște la bere fără să-mi bat capul că trebuie să stai o grămadă de poze într-o grămadă de culori. La un alt website pe care l-am construit în trecut, la Turtle, pe lângă catraliardul de template-uri, a trebuit într-unul din ele să construim acest carusel 3D. Și ca să fac nebunia asta de carusel, a trebuit să folosesc JavaScript pentru layout. Știm cu toții că ar trebui să evităm pe cât posibil să folosim JavaScript pentru layout. Punem o clasă și facem totul din CSS pentru că e style. N-am putut face acest lucru la momentul respectiv datorită implementării, nu știu ce să zic, CSS nu prea știa prea mult de momentul ăla, așa că am mers pe JavaScript. Layout-ul acesta pe care îl vedem în față, dacă vă vine la implementat, din câte poze credeți că este format? Ăla eu, niciunul, ați putea crede că 3, 4, 5 poze. Realitatea este că avem nevoie de o singură imagine pentru a face acest layout. Poza cu mașina. Absolut tot ce se vede în rest, de la triunghiurile din bec, din colțuri, la forma geometrică nebună de sus, inclusiv gridul hexagonal care se vede în background, Totul se poate face cu ajutorul CSS. În afară de poza cu mașina, nu avem nevoie de nicio imagine. Dacă ne pierdem suficient de mult timp scriind cod, putem să realizăm aceste lucruri cu CSS. Și ce vreau eu să vă arăt în continuare, cum putem face astfel de lucruri scriind doar câteva linii și câteva formule matematice. Deci dacă ar fi să ne gândim la ce ne ajută, ce scoatem din chestia asta, folosim mult mai puține imagini, avem mult mai mult control, viteza, bineînțeles, crește Skyfire. Nu ne mai punem problema de mobile pentru că nu mai facem milioane de request-uri pentru fiecare poză în parte și așa mai departe. Scalabilitatea creștea și ea foarte mult. Dacă designul se răzgândește, cum știm cu toții că se răzgândesc, după cum bate vântul și vrea rozul, altă nuanță de roz, cum e și la noi cu logo-ul, că ne-am văzut ca o săptămână să alegem culoarea, atunci nu trebuie să mai deschidem Photoshop-ul, tăiem asset-uri noi și așa mai departe. Mergem la linia din CSS unde e culoarea, schimbăm culoarea, salvăm fișierul și plecăm liniștiți la bere. Până la urmă e clar, nu trebuie să ne pierdem timpul să tăiem golul. Și bineînțeles, obiecte 3D, animații complexe, nu o să ajungeți nicăieri dacă încercați să faceți acest lucru scriind de mână delay-ul sau mutând frumos cu 200 de pixeli mai la stânga sau mai la dreapta. Dacă nu le calculăm matematic să pice toate pe poziție perfectă, nu o să ajungem prea departe. Cum folosim toate lucrurile acestea? Bineînțeles, matematică. Și nu orice matematică, aia de clasa 8-a, ca să fim siguri că știm toți și e mega simplu ce avem de făcut. Un preprocesor de CSS. Dacă nu folosiți preprocesor de CSS, cum de trist pentru că ne-au schimbat radical modul în care scriem CSS de vreo 2 ani încoace. În continuare, eu o să fac uz de SAS, dar less style-ul sau ce vă faceți pe voi că știți, funcționează la fel de bine. Și bineînțeles, o să fac foarte mult abuz de proprietatea transform de CSS. Cu ajutorul ei, o să putem să desenăm aproape orice. Matematica despre care vorbeam, funcțiile trigonometrice. Le știm cu toții, le iubim, le urâm, dar ne ajută acum mai mult ca niciodată. Sinus, cosinus și tangent ne ajută să calculăm distanțele într-un triunghi dreptunghi.
știu să le folosim foarte mult. Dar până ne apucăm să desenezăm browser ceea ce vreau eu de fapt să vă arăt, aș vrea să vorbesc un pic despre o diferență care există între Photoshop și CSS. Pentru o grămadă de proprietăți. Text shadow, box shadow, background gradient, linear gradient. Cred că mai sunt încă vreo 5-6. În momentul în care ne uităm în Photoshop, noi avem lung și distanță. În CSS avem offsetic, offsetic. Din cauza acestei diferențe, stă și pierdem foarte mult timp. Un pic sau mai sus, un pic sau mai jos, încercând să nimerim exact efectul care îl avem în Photoshop. Problema asta acum e foarte ușor de rezolvat. Luăm funcțiile trigonometrice pe care le-am văzut mai devreme și calculăm offsetic și offsetic folosindu-le. Practic, offsetic este cos de unghi ori distanță, în timp ce offset Y este sin de unghi ori distanță. Și în felul ăsta rezolvăm una din problemele alea enervante și foarte muncătoare de timp. Punem frumos exact gradientul, după cum se poate vedea, folosim o funcție care arate exact cu proprietățile pe care le avem în CSS. Îi pui unghi, îi pui distanță, îi pui din culoare și pleci de niște la vere și te bucuri de bat. Astfel de funcții pot fi scrise și pentru background gradient și pentru linear gradient. N-am le-am scris pe toate acum pentru că ar trebui să povestim vreo 2-3 ore despre fiecare funcție în parte. Dar dacă o simplă căutare pe Google le găsesc pe toate, bine scrise pe GitHub de oameni care și-au pierdut foarte mult timp să ia în calcul toate scenariile posibile și imposibile. Eu de fapt vreau să vă arăt cum desenăm în cauză. Așa că pentru a face acest lucru, trebuie să înțelegem cum funcționează proprietatea transform. Proprietatea transform ne permite să modificăm forma și poziția unui element în parte. Probabil știm cu toți treaba. O să intru și o să arăt un pic cum funcționează câteva dintre proprietățile transform. În ce poate să facă transform, o să le arăt pe toate. Translate. Mutăm pe X, Y și Z orice element. Translate, ați putea zice că e destul de plictisitare. Că avem margin left, avem position absolut left și bottom. Avem deja două moduri în care putem să lucrăm, mutăm lucrurile pe ecran, corect? Dar Translate vine cu ceva foarte, foarte mișto. În momentul în care facem Translate 50%, acel 50% pe care îl translatăm reprezintă 50% din valoarea elementului, nu al părintelui. Lucru care la margin left și la position absolut, acel 50% aparține al părintelui. Și în momentul în care noi facem position absolut 50%, translate x minus 50%, elementul o să stea pe mijloc indiferent de celălțime și înălțime. Da, gata cu problema pusul elementelor pe mijloc. Translate 50%, position 50% și nu te mai interesează chiar dacă e responsiv, chiar dacă nu știi care e înălțime dinamică și așa mai departe. De la IR9 în sus am scăpat de problema pusului lucrurilor pe mijloc. Foarte mișto. Următoarea proprietate este rotate. Cu ajutorul ei putem să rotim orice element în jurul axelor sale. X, Y și Z. Ea devine foarte importantă în momentul în care vrem să facem obiectul 3D. Că ne bazăm foarte mult pe ea să putem să întoarcem lucruri și să facem obiecte 3D. Transform Origin. O să ne dea și mie cel puțin îmi dă foarte multe bătăi de cap. Cu ajutorul Transform Origin, noi schimbăm coordonatele axelor într-un obiect. By default, axele se află în mijloc, iar din locul în care se află axele, din acel loc se aplică transformarea. Și trebuie să fim mega, mega atenți la Transform Origin, pentru că mai devreme sau mai târziu, noi o să vrem să întoarcem obiectul de pe o latura anume. Iar dacă axele sunt în mijloc, obiectul se întoarce din mijloc și nu o să avem rezultatele pe care ni le dorim. Și iarăși am mai descoperit eu, este că dacă faci tot obiectul pe care vrei tu să-l desenezi sau să-l animezi la mijlocul mult și îți dai seama că axele trebuiau să fie pe partea cealaltă, în momentul ăla toată transformarea o să-ți ia ea arasă. Deci trebuie să fim mega atenți la locul în care se află axele, altfel rezultatul nu va fi cel pe care ne-l dorim, s-ar putea să pierdem 5-6, cine știe câte ore de muncă degeaba și să facem rework cu axa cu poziția corectă ca să poți să miști obiectul în direcția în care ți-o dorești. Și ultima cu care o să vă plictisesc este skew. Skew, după părerea mea, skew aplică un unghi de transformare. Și skew mi se pare cea mai interesantă dintre toate transformările. În momentul în care aplicăm un unghi de transformare, deja creăm ceva care este foarte asemănător cu un rom. Dar nu este încă un rom. În momentul în care facem skew, apare o diferență între X și Y. X rămâne X în timp ce Y devine Y plus A. Acel Y plus A noi îl putem calcula foarte, foarte ușor. Dacă ne uităm acum la
paralelogramul pe care l-am format, noi putem identifica un triunghi dreptunghic imaginar care s-a format pe margine sau în interior sau formațiile unde vreți voi să-l formați. Ideea e că putem folosi acel triunghi imaginar care se formează pentru a calcula acea diferență dintre width și height. Și o să vă arăt imediat despre ce vorbesc. Poligoane 2D. Dacă luăm funcțiile trigonometrice, luăm proprietatea transform și le punem la un loc, foarte, foarte ușor putem crea aproape orice formă geometrică care ne trece prin calcul. Eu aici o să vă arăt cum am creat cel mai comune, să zic așa, poligoane regulate, dar aplicând aceleași reguli putem să mergem cât de departe de. Rombul de mai devreme, cum ziceam, exista acea diferență între width și height. Diferența pe care am calculat-o foarte ușor aplicând cosinus de 30 de grade. Practic, eu am făcut scale pe axa Y pentru a modifica mărimea axei Y care era mai mare față de unghi, fiind cosinus de unghi. Și în felul acesta, foarte, foarte ușor facem un romb. Fiind sas, putem să facem oricât de mare, oricât de mic, rămâne și păstrează proprietățile și foarte. Haideți, calor. Triunghiul, ca să formez un triunghi, am plecat de la un romb. Și am creat un container interior pe care l-am mutat cu 50%. Dar sunt două lucruri pe care aș vrea să le observați în această bucată de cod. În primul rând, n-am mai făcut scale de Y în momentul în care am creat rombul. Am aplicat diferența dintre width și height. N-am mai plecat de la un pătrat, am plecat de la un dreptunghi. Și am aplicat acea diferență dintre width și height în momentul în care m-am creat dreptunghiul. Ca să nu mai scriu scale de Y, că se bătea transformarea codul mai urât, nu știu. Și al doilea lucru care este important, ca să pot să creez triunghiul, containerul din interior a trebuit să-l întorc la loc, să-l transform în dreptunghi. By default, orice element își moștenește transformările părintele. Deci eu dacă nu aș fi făcut decât să-l mut cu 50%, eu aș fi mutat un romb în interior cu 50%. Și nu era ceea ce îmi doream. Eu îmi doresc să mut un cub sau un dreptunghi cu 50%, cu overflow hidden să poată să-mi formeze triunghiul. Și ca să pot să fac treaba asta, mai întâi a trebuit să fac transformările părintelui în revers, în ordine inversă, ca să pot să-l întorc la poziția lui de dreptunghi și apoi l-am mutat cu 50% ca să ocupe a doua jumătate din romb și după aceea cu overflow hidden formează triunghi. Hexagonul e exact aceeași poveste, numai că în loc să-l mut cu 50% lasă în mijloc și cu overflow hidden frumos, toate laturile sunt egale. O stea, de exemplu, am format-o din trei romb. Dacă aș fi vrut să formez o stea în 5 colțuri, nu în 6, atunci ar fi trebuit să o fac din triunghiul și codul era mai ușor, mai urât. Așa că steaua asta has to work for now. Primul romb este întors în dreapta, al doilea este întors în direcție opusă, aplicată transformarea în direcție opusă, iar ultimul romb mai este și rotit pe lângă a aplica transformarea în direcție opusă. Și foarte ușor. Da. Hai, frate, ce are? Așa. Greșesc cu Tom. Eu să repar. Și ultimul pe care vreau să vi-l arăt este pentagon. Ca să fac un pentagon a fost dita e bătaia de cap. A trebuit să folosesc 3 containere. După cum se vede, transformarea este destul de greu și matematica se îngrionează cu și containerele arată cam așa. Este un romb întors, este al doilea romb întors și este dreptunghiul care este mutat de jos în sus la o distanță proporțională, astfel încât overflow hidden toate trebuie să formeze frumos un pentagon. Nu știu acum, s-a părut greu? Mie nu mi se pare foarte greu. Poate că mi-am pierdut destul de mult timp cu el. Ideea e că, dacă vrem să desenăm un broză, trebuie să literalmente... Poftim? Câte ore ți-a lasă? Astea? Doar astea? Mă, nu știu, vreo oră, două. Dar ca să înțeleg exact ce am de făcut, am deschis manualul de geometrie frumos, l-am revirat în partea dreaptă și nu glumesc. Dacă vreți să faceți geometrie pe bune, așteptați-vă să puneți mâna pe pix și pe hârtie foarte des, pentru că dacă nu vă ies calculele pe hârtie, nu o să vă iasă sigur nici pe calculator. E basic.
În continuare, aș vrea să vă arăt câteva experimente. Lucruri de care m-am lovit, de care putem să ne lovim, încă nu m-am lovit, dar sper să mă lovesc foarte curând, în proiectele de zi cu zi. Aici am format-o că am creat o formație de triunghi, o grupare de triunghi, și e foarte mișto pentru că, acestea fiind doar HTML, noi putem să facem orice cu ele, ca cu oricare alt container. Noi putem pune poze în interior, putem pune text în interior, ele răspund la hover, răspund la click, și e foarte mișto pentru că nu face trigger la mouseover decât când intri în forma containerului. O problemă pe care o avem destul de des cu pozele, în momentul în care folosim măști ca să creăm niște forme anume, facem trigger în momentul în care ai intrat în poză. Folosim container, HTML și transformări, nu avem problema asta absolut deloc. V-am zis de gridul hexagonal, de mai devreme. Era neplăcut să vă arăt dita nebunia de layout și să nu creez măcar o bucățică din ea. Dar totodată mi s-a vorbit destul de plictisitor să creez doar un grid hexagonal. Așa că am început să creez, am luat câteva videouri și le-am mapat în interiorul hexagonului. Și după cum se vede, se mapează foarte, foarte frumos pe forma hexagonului și merge smoothly cu 8 videouri pe pagină. Și fiind doar HTML, noi putem să le animăm foarte ușor cu acestea și să ascundem alt conținut de desubtul lor, care este din nou HTML sau cine taie pe noi cap. În cazul de față, ar fost frumos să-l și auziți, că mă închinuți de tipul ăla. Neo nu știa că în browser, în momentul de față, putem să deserăm aproape orice își dai cap. Cât 2D, cât 3D, exact aceleași reguli pe care vi le-am arătat la poligoanele 2D. Dacă începem să facem mulți de axa Z, bineînțeles că putem să aplicăm regulile ca să desenăm poligoane 3D și să facem cam ce ne taie cap. Din păcate, distracția se termină aici pentru Internet Explorer. Nici Internet Explorer 10, nici Internet Explorer 11, Doamne ajută 12-le să fie scris. Dar mă rog, până ajungem la 12 mai trebuie vreo 6 ani, că aveam scăpat de 8. Deci pentru moment o să ne bucurăm de astfel de obiecte doar în browserele de ce. Încă o limitare pe care am observat-o eu, apare în momentul în care încercăm să facem sfer. Poligoane regulate și neregulate și tot ce ne taie capul e destul de ușor de făcut dintr-un număr de 5 de container. În momentul în care încercăm să facem o sferă, sferă pe bune, o creăm folosind un număr foarte mare de containere. Lucru pe care nu ni-l dorem. Adică trebuie să keep things decent. Nu știu. Putem simula sferă într-o serie de feluri, dar o sferă pe bune eu încă n-am găsit nicio metodă să fac, dar te-ai vreun sală în care alegi. Cam șer, aici e locul următorul meetup. Și cu ajutorul matematicii, transformărilor și așa mai departe, noi putem începe și crea tot felul de efecte care arată foarte mișto. În acest caz, am plecat de la o serie de prisme patrulatele, pe care nu am făcut decât să încep să le împort în jos și să le spațiez matematic corect și să le mut de sus în jos. Și efectul vizual este destul de frumos. Fără matematică mi-ar fi fost imposibil să ajung la o, nu știu cum să zic, la o corecție a animației pe cum cea de aici. Și iarăși, deoarece este matematică, în orice moment eu pot să scot, să modific numărul de containere, numărul de elemente și totul se spațează și se rearanjează și animația mea nu o să fie reprezentată niciodată din momentul în care am terminat de scris funcții. Când am creat această animație, ne-am dorit să creăm ca cubul negru să pice de pe latură, pe latură, pe cubul roșu. Și a trebuit să fac o chestie destul de hackish ca să obțin acest efect. În mijlocul transformării a fost nevoie să schimb coordonatele axelor de pe partea stângă pe partea dreaptă. Dacă nu schimbam aceste coordonate de pe stânga pe dreapta în mijlocul animației, eu n-aș fi făcut decât jumătate de rotație. Tot timpul pica pe stânga și nu reușeam decât să merg doar în jumătate în jurul cubului roșu și eu îmi doream să formez o rotație completă, să meargă de pe latură pe latură până ajunge la început. Iar ca să realizez acest lucru, a trebuit să schimb originea transformării în mijlocul animației. O grămadă de animații, o grămadă de poligoane, zic eu destul de mult, nu? Acum întrebarea e, cât JavaScript am scris ca să fac tot ce am văzut până acum, tot ce v-am arătat.
Zero. Zero. Exact. Asta este răspunsul. Zero JavaScript pentru a crea toate animațiile și tot ce am arătat până în momentul acesta. De la playback de video, la tranziții de animații, animații care pornesc la click și două puncte ce. Trupul? Cu două puncte ce? E super. Ideea e că noi suntem front-end developer, nu? Noi ca front-end developer nu suntem limitați la HTML și CSS. JavaScript e jumătate din jobul nostru, dacă nu mai mult. Lumea trebuie să ne spună JavaScript developer sunt mult mai mult decât front-end developer. Așa că ultimul lucru pe care vreau să vi-l arăt, sper să-mi iasă că încă e work in progress, este un experiment la care lucrez, la care n-am făcut decât, nu știu, 100 de linii de JavaScript, destul de simplu ceva. Că trebuie să-mi pun și masca. Deci, în primul rând, hello, am creat o versiune digitală a mâinii mele. Cât m-a dus capul, fără design. Și o să încerc să fac un pic de magie acestui cup. Sper să-mi iasă, că mana level e cam slow la ora asta. Dacă aveți întrebări, sunt fericit să vă răspund. Mai știu de ori. Lip. Lip de telefon. Are JavaScript API, te distrezi maxim cu el. Maxim. Atât? Niciunul, nu ceva, cum facem o transformare, cum vrei, cum ceva. Vede aici. Are avantajul să le faci în CSS, dar să se explici. Păi, SVG-ul face nimeni. Acum depinde dacă îl pui anime. Depinde, exact. Fiind CSS, sunt containere de HTML care pot conține video, orice altceva în interiorul lui. Eu nu știu să pot să pui o poză în interiorul SVG-ului, dar abia aștept să mă contreze Armin imediat după mine. Sper să se poată și doar să nu știu eu, pentru că nu mă pricep foarte bine. Știu pe SVG-ul, dar nu. Și IsoFuse. Intri în CSS să-ți faci transformarea într-o linie jumate, nu trebuie să deschizi Illustrator-ul, să-ți faci calea și așa mai departe. Și, nu știu, după părerea mea, CSS is the natural way of going, modul natural în care ar trebui să facem lucrurile. În momentul în care CSS-ul nu ne mai ajută, atunci trebuie să începem să căutăm. Sau depinde de multe, nu știu. Dar în principal pentru că e doar HTML și fiind doar HTML noi putem pune și face orice facem cu oricare alt container de HTML. Salut, ai spus că Internet Explorer nu poate să dau la transformă și nu se poate. Da. Eu știu că proiectul Polymer își propune să aducă și Internet Explorer o grămadă de tehnologii pe care, în care celelalte browser, care au ajuns în celelalte browser, gen Chrome și Firefox și mai departe. Există, știi cumva dacă există un polifilm, așa se numesc ele, pentru transformări? Nu, mă, trebuie să existe. Sunt sigur că există. Nu știu cu certitudine, dar... Se pot implementa, spre exemplu, să aduci în un browser suport pentru transformări în Internet Explorer. Prin JavaScript, prin mai mult ca sigur. Cu JavaScript poți să-ți conectezi și Friptoza, deci n-ar fi foarte greu să cred că nu există așa ceva. Că tot timpul JavaScript a venit în ajutorul nostru să ne rezolve problemele în Internet Explorer. Dar nu știu să zic cu certitudine, eu merg pe ideea că fac graceful degradation sau progressive enhancement, în ideea în care eu nu vreau să adaug o tonă de script ca să pot să emulez niște lucruri care o să fie foarte low performance, când aș putea să stau de vorbă cu designerul o oră, două și să încerc să găsesc o metodă prin care să le ofer și celor din Internet Explorer ceva frumos sau ceva care să fie, nu știu, declinat corect, dar să fie snappy, vorbim de mobile, că mobile e foarte expensive totul. Toate lucrurile astea merg pe mobile, nu că trebuie să meargă. Și atunci trebuie să avem foarte mare grijă la toate librările de JavaScript, pentru că poți să pui în orice moment. Ne apucăm acum, ne punem cap la cap și scriem noi polifilul de care vorbesc, dar mai adaugi un 300 de cam plus, care mai randează și ăla, like lucruri și s-ar putea să omori Android-ul, ho-ho. Alții? Da. Alții? Ca brandare, nu ca viteză de încărcare, nu este mai puțin performant decât un SVG sau, nu știu, o poză?
Deci avem nevoie de un telefon mai decent. Depinde și cât de nebun te, cât de tare te duci, știi? Pentru că cu SVG, în momentul în care ți-ai făcut o cale, oricât de complex ar fi calea aia, e o cale, știi? În CSS, dacă te-a pus să desenezi nebunit, cu cât desenezi lucruri mai complexe, cu atât adaugi mai multe containere de HTML. Și bineînțeles, cu fiecare container pe care îl adăugăm, performanța se duce în jos. Da. Dar depinde foarte mult de context și asta. Lucruri ușoare, precum cele pe care le-am arătat, eu merg fără probleme pe peste tot. Lucruri mai complexe pe care nu vi le-am arătat, îmi bucuie mie de tot. Nu știu. O să o vedem pe Ana Tudor la Smart Web Conf, probabil câțiva dintre voi o știți, care face niște lucruri nebune de tot. Deci, alea ți-o mare, computerul grav și computer. Telefonul cred că ți se topește în bani. Nu știu. Da. Da. Trebuia să-l pun și să-i dau și file upload, să puteți să intrați chiar acum, dar am uitat. La plătesc imediat ce mă dau jos, vă dau link-ul și tot ce aveți nevoie. Nu știu, o să fie mihnabelcin.com/meetup. Am pregătit folderul, trebuia să mai aplaudesc pe cerele. Da, mi-a scăpat. Super! Ce nu v-am zis, ca să ne vină cheful de întrebări. Cea mai bună întrebare primește o carte. Cât din codul ăsta l-ai folosit în lumea reală și cât mergem până? Tot! Până la 3D. Tot! Depinde, e 9 plus. Da. Păi nu vrei cu border. Pentru că în momentul în care îl faci cu border, nu poți să pui nimic în interiorul lui sau să se... Tu pierzi controlul asupra lui și nu poți să-l animezi la fel de bine. E ciudat tare cum funcționează borderul. Adică sunt de acord cu tine, dacă vrei să faci o săgețică mică care o să pui ca un bullet, poți să faci liniștit cu border 050. Nu e nicio problemă și border radius e foarte puternic. Cred că cineva ar trebui să se urce aici să vorbească jumătate de oră doar despre border și border radius. Dar transformările îți dau incredibil de mult mai multă putere. Half the power. O întrebare care vreau să mă și la partea de SVG, tot despre performanță. Știu că dacă folosești axa Z, implicit animația să devină hardware accelerated. Da. Să folosească placa video în loc de procesor. Da. Și la SVG, cum e? Tot la fel? Se folosește ce proiectul? Se folosește placa video procesorul la SVG sau placa video? Nu știu, Armin știe. SVG ar trebui by default să fie accelerat 3D, dar în clozele astea mai nou, de la E9 sus. Dar nu e un suport din asta, nu e un standard, nu e un standard, nu e asigurat. În caz de fapt, să-ți fac concluzia că e mai bine să folosești animații CSS 3 transform în partea zărești de stare animații să vezi și să vorbea cu mai devreme. Cred că iarăși o dăm în context, Viorele. O dăm foarte mult, depinde exact de cazul și de ce ai de făcut pe moment. Eu știu ce zici cu transformările 3D, da? Oricum, poate să vorbească la mine. Da. Eu zic să luăm o mică... Vă mulțumesc, Marcă!